Tot la Vădestrița, în județul Olt, echipa noastră de filmare l-a intervievat și pe Ștefan Nicolae, președintele AgroStar. Prezent și el la inaugurarea primului spațiu pentru colectarea legumelor, liderul acestei federații a atras atenția că doar printr-o strânsă asociere, legumicultorii români pot face față problemelor care macină această breazlă. Urmăriți interviul. După Revoluție ne-am pierdut filiera de produs, noi eram cei care gestionam această filieră. Odată cu programele de finanțare pe anumite domenii, așa cum avem programul Tomata, această structură economică creată în Ministerul Agriculturii încearcă cumva să repare cât se poate, dar trebuie noi să înțelegem că dacă Ministerul a venit cu această soluție, trebuie să ne organizăm și noi cât putem de repede și fără niște cooperative puternice sau asociații sau oricum, dar numai să ne asociem într-un mod, într-un fel care să ne ajute să fim competitivi pe piață, cu aceste structuri de colectare și de depozitare pe care ministerul le pregătește, începem ușor, ușor să revenim în piață. Repet, depinde numai de noi, numai de noi. Pe de altă parte, pot să vă mai spun că mă îngrijorează un pic și zona politică, chiar dacă nu are nicio legătură cu ceea ce facem noi în agricultură. Vedeți, este un proiect, acest proiect de finanțare a producătorilor agricoli, care este foarte apreciat de producătorii. Această creație instituțională care se numește Unire a fost foarte criticată de foarte multă lume, crezând că ne-am întors cumva la structurile economice, să spun, înainte de 89, fără a ne gândi că, din păcate, noi nu avem acest lian, ne-a lipsit și am pierdut foarte mult în piață. Mă îngrijorează ceea ce, dacă va veni o altă schimbare politică, nu am garanția și, din păcate, nu am informații că cel puțin câteva lucruri bune care s-au făcut în sectorul agricol vor fi menținute și de aceea am făcut un apel către toți și fac un apel și prin intermediul noastră către toți beneficiarii acestor programe, către, în general, legumicultori, să-și creeze o structură sindicală puternică ca să putem să... Asta e soluția, de fapt. Da, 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 să apărăm interesele, programele și proiectele și bugetul până la urmă.